Sâmbătă la sala sporturilor din Deva s-au întâlnit pentru a doua oară ACS Vest Deva și FC Auto Bergamo Deva. Ieșită din primele patru echipe din clasament, după meciul cu CFR Timișoara, ACS Vest Deva nu a mai dat o replică la fel de puternică vicecampioanei României cum a făcut-o în tur. Astfel că după 5 minute de joc la o fază fixă, Sergiu Gavrile iese la capătul fazei și nu ratează ocazia, punând un 1 pe tabela de marcaj în dreptul oaspeților. Tot în urma unei faze fixe înscrie și Cristi Matei, capitanul lui FC Auto Bergamo. În minutul 8, antrenorul jucător al lui Auto Bergamo, deși este cel mai în vârstă jucător de pe teren, scapă pe contraatac și nu l-a mai putut opri nimeni, Florin Matei ducând scorul la 3-0. După pauză, tot de 5 minute au avut nevoie jucătorii de la Auto Bergamo să învingă apărarea gazdelor de la ACS Vest Deva, capitanul echipei Cristi Matei majorând diferența dintre cele două echipe la 4 puncte. La acest scor, ACS Vest a atacat cu toată echipa, însă după ce în prima repriză Voin a închis poarta lui Auto Bergamo, în repriza a doua a fost rândul lui Dinicuță să mențină zeroul în dreptul celor de la ACS Vest Deva, astfel că cei ce marchează sunt tot cei de la Auto Bergamo. Prin intermediul moldoveanului Iulian Cojocaru, imediat Denis Boldor lovind bara. Nemai având nimic de pierdut, ACS Vest decide să scoată portarul pentru a crea superioritate numerică. Astfel au reușit să învingă apărarea lui Auto Bergamo prin Bogdan Pieptea. Cu două minute înainte de final, după o bară a capitanului Mimi Stoica, Ștefan Radu stabilește scorul final 5-2 pentru FC Auto Bergamo Deva. A fost o înfrângere, dar jocul a fost foarte bun, de o intensitate foarte bună și au practicat un joc frumos și noi, cei care au fost la sală, au avut ce vedea, s-au bucurat de futsal spectacol, zic eu. O victorie, noi ne-am propus să facem un meci bun ca să rămânem pe locul 3, să stăm bine pe locul ăsta ca să nu avem dificultăți în play-off. Vrem să terminăm pe 3 sau 2 ca să putem ajunge într-o finală, dacă se poate. Obiectivul nostru ăsta ar fi finala noastră. Cum e să fii jucătorul cu experiență, capitanul unei formații în care sunt și tineri? Deocamdată e mai greu acum, că trebuie să și vorbesc, să și alergi, să gândești mai mult și pentru ei și pentru tine. Dar e frumos. O altă întrebare care e tot la fel de dificilă. Fratele tău e antrenorul jucător. Îl asculti de fiecare dată sau ai... Da, nu. Am pregătit săptămâna asta meciul, știam că avem un meci greu, că și ei au o echipă cu experiență, vreo 4-5 jucători de la ei. Știam că trebuie să pregătim bine, mai ales tactic. Că dacă nu jucăm tactic, era foarte greu pentru noi. Și ce a zis, aia am făcut. Ce urmează? O victorie la Cluj. Și la mulți ani să fim sănătoși și un an nou fericit să l-avem. Tot în această etapă are loc în acest moment derbiul dintre United Galați și Odorheiul Secuiesc.